Bună, dragilor! Sunt Abi și astăzi vă poftesc în bucătăria mea să vă arăt cum fac un preparat pe care l-am mâncat în restaurantele Ikea, dar pe care îl putem face foarte ușor și acasă. Este vorba de medalioane de cartofi cu brocoli pe care le putem servi lângă carne, pește sau ca fel de mâncare vegetarian alături de salatele preferate. Haideți să trecem la treabă! Pentru această rețetă folosim 1 kg cartofi fierți în coajă, 500 g brocoli fiert la abur, o ceapă mare, o legătură pătrunjel, 3-4 linguri ulei de măsline, 100 g cașcaval ras, 100 g telemea rasă, 200 g smântână, un ou, piper și sare după gust. Mai întâi fierbem cartofii în coajă, după care îi lăsăm la răcit. Tăiem brocoli în buchețele mici și îl curățăm de cotor. Spălăm brocoli în mai multe ape și îl scurgem într-o sită, după care îl punem la fiert la abur pentru aproximativ 5 minute. După fierbere, strecurăm brocoli și îl trecem prin apă foarte rece pentru a-i opri gătirea și a păstra o culoare frumoasă. Cât timp se răcesc cartofii și brocoli, ne ocupăm de ceapă pe care o tocăm mărunt. Într-o tigaie antiaderentă adăugăm 2-3 linguri ulei de măsline în care călim ceapa pentru 3-4 minute sau până este gata, având grijă să nu se ardă. Ceapa călită o punem într-un bol și o lăsăm deoparte. Curățăm cartofii de coajă, după care jumătate îi radem pe răzătoarea cu găuri mari, iar cealaltă jumătate îi tocăm în cubulețe mici. Gata! Upsi! Amen! Am terminat! Iuhu! Tocăm și brocoli cu bulețe mici. Și gata. Până nu mai toc. Așa și pe jos. Că n-are nimic. Într-un bol suficient de mare adăugăm pe rând ingredientele: cartofii, brocoli, ceapa călită, cașcavalul și brânza rase, smântâna și oul. Amestecăm foarte bine până obținem o pastă omogenă.
Mărunțim pătrunjelul și îl adăugăm în compoziție împreună cu sare și piper după gust. Amestecăm din nou cu lingura până la omogenizarea completă a ingredientelor și condimentelor. Într-o tavă pentru cuptor punem hârtie de copt pe care o ungem cu ulei. Avem două modalități, să le coacem sau să le prăjim. În momentul ăsta, dacă vrem le prăjim, dacă vrem le coacem. Eu aleg să le coc. Da? Cu ajutorul unei forme rotunde sau cu lingura, formăm medalioane din aproximativ 2 linguri de compoziție. Așezăm cu grijă medalioanele în tavă. Din această compoziție au ieșit aproximativ 15 bucăți. Așa un pic, ungem pe fiecare. Arată super! Yummy! Coacem la cuptorul preîncălzit la 220 de grade Celsius cu ventilație pentru aproximativ 25 de minute sau până sunt rumenite. Și așteptăm acum! Hai să vedem cum a ieșit. Ce bine arată. O bucată mare pentru mine. Este super bună. Cu puțin efort, fără doar și poate, mâncarea dumneavoastră arată ca la restaurant. Pe oriunde merg, tot ce îmi place și consider că se potrivește bucătăriei mele, încerc să-l reproduc la mine acasă, așa cum sunt aceste medalioane de legume. Sper că v-am bucurat cu această rețetă. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la acest canal dacă nu ați făcut-o deja. Și amintiți-vă, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Încerc pe oriunde merg, tot